Salutare de un nou episod, să jucăm PUBG Mobile. Aici așa frumos, elegant, cât când. Și nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe și clopoțelul dacă mai vreți episoade din astea, din PUBG, chestii. Nu știam ce să filmez și am zis, hai să fac un PUBG. Ce aici un dinți, ce? Hai să jucăm. Să jucăm un match mic. Dar noi. Așa. Nici este. Și avem o parașută. Am multe. Nu știu bine asta. 70. Eu vreau să fac 100 și o să mai cumpăr. Nu era aici. Nu. Așa. Am văzut unde era. Ce era? Cumpăr. Aici era. Nu știu. Au doar e bine. Dați și hosul cumva și... Ce am zis eu aici? Stai. Pot să-mi cumpăr... Pot să-mi cumpăr urs? Foarte. Până se încarcă așa. Avem 14, ne dau 2. Avem mulți bani. Adică e din asta. Să nu cumpăr și un costum aici nou. Asta așa costă. Da, se cumpără asta. Și... Unde... Da, așa. Uite, arată clean. Și cred că te dau pe toate aici. 100. Încă 100. Și avem nu ne lasă. Acum ne lasă. Să mă schimb și eu loc într-un loc foarte bun. Bă, voiam să vă arăt un keyboard, mă. Voiam să-mi cumpăr un keyboard. Era foarte bună pentru gaming și este foarte bombă. Cum se aude șmecher tare. Când o cumpăr, pentru că sunt câteva zile, pentru că până acum tatăl meu merge la, cum se zice, la servici și da. Și până acum nu am puțin bani și nu puteam să cumpăr keyboard acum, dacă îmi țin și eu puțin de bani, vreau să-mi țin și eu niște bani, să nu știu, pentru tata, mă. Eu când am bani, să duc așa de repede, pam! Și doar 50 de lei costă.
și mouse-ul și keyboard. Mouse-ul are așa niște caure. Nu știu dacă e bun. Dacă știți voi, uite, asta e prima dată mea te văd un keyboard adevărat. Fix, doar pe video l-am văzut-o. Frate, s-auzea foarte bun, foarte, s-a puțin. Ok, a venit unul, a venit fratele meu. Ok, era noob. Ok, ce aici? Avem niște arme. Ok. Eu aș vrea un M4. Schimb asta cu asta. Mie îmi place mai mult asta. PUBG, oh my god. M4, nu, M4. Am uitat aici sunt cu... E încă unul. Headshot. Nu știam de ce mă ascund. Ok. Să plecăm de aici. Nu știu ce fac. Și am ajuns încă o mașină, mai sunt bombe de la Rusia. Nu? Că era bot. M4. Scar, ok, mai bun. Ce-am văzut, dă-l AKM-ul, frata mea, armă, a doua, preferat. E4, let's go! Ce mai șmecher combo din istorie, frate. Asta ce mai șmecher combo, te poți să-l iei. Avem găsit 2, nu trebuie găsit 3. Să mergem la mașină. Și am ajuns la mașină. Și X. Și bun. Și... Îmi place te-a pus asta. Și doar auto-driving. De acum tu poți să stai așa. Ori mergi să iei. Vrei să faci exact cu două mâini. Vrei să faci ceva și este un drum drept. O să las așa. Bei un suc, bei ceva. Și nu trebuie să întoarce. Ok. Nimic. Și apoi să faci să mergi pe hartă. Puțin să iau un bol. Și poți să mergi pe hartă, să vezi unde. Da. Și acum poți să faci patinaje. Patinare șmechere. Stai să fac o asta. Să mergem așa tare. Și da, am Fortnite pe telefon. Nu știu, nu, nimeni n-a spus. Am pe telefon. Nu știu să joc. Eu n-am jucat de mult. Cred că un an am jucat. Mai joc din tip. Uite driftul ăsta. Foarte. Oh. Nu m-a foarte dat. Încă meci. Când spui că motherfucker bitch ass nigga. I'm racist, bro. I'm racist. Tare. Vreau să sparg.
rog să câștig. Meciul ăsta să câștig, mă. Nu a făcut eu bine. Și de eu. Și vreau și eu o altă putere. Asta poți să faci o scut. Să poți să bați. O să iau cu aerul. O să merg pentru... Am și o fază, Vezi? Am și o fază. Ok. Sunt pregătiți. Și ne dăm chiar acum. Și am ajuns. Și nu este nimeni aici. O, nu, dar doi. Dar doi. Care să-mi face viața. Și direct în 4. Să fim. O, să bat. Și am uit. O, nu. Liniște. Oh my god. Frate, ce intens era. Cream temor. Nu. Oh my god. Frate, cum? Cum atâta kill-uri? Puțină viață. Oh my god, frate. I'm cooking right now, bro. Oh my god. Sunt un pro. Nu știu cum pro, mă, pro. Sunt un pro. Hai să punem aici. Ok. Una aici. Una aici. Să vină de aici. Să ascultăm. Jean. Erau niște copii. Fratele meu. Închide ușa, bă! Oh my god. Oh, a murit. One 5-5, we got a kill, la. Yo. Oh my god, s-a dat pe acoperiș. S-a dat pe acoperiș. Bun.
Mi s-a dat unul aici, mă, nu știu unde e. Poate s-a dat pe aici. Cred. E aici. Nu e. Nu știu unde e. Ori, da, l-am văzut. Știu unde e. E pe aici undeva. Uite. Oh my god, frate! Mă omorai! Frate! Oh, fuck. Shit. Oh, nu văzut. Oh, s-a bat. Și a murit. Și nu... Să vedem și asta. Nu știu de unde... În ce trăgea el, frate? Vine de aici. Vine de acolo. Asta e... Unde ești? Frate, unde ești? Unde mă ăsta? Eu plec. Am venit și zona. Bye, bye! De aici, bye. Da, de aici. Let's go! Să plecăm. Chiar acolo să fie. Dacă dăm călțel, o să murim. Nu știu. Da, o să mergem pe acolo. Să ne plimbem. Să mergem acolo. Nu, să mergem aici. Nu, o să mergem acolo. Da, mergem aici. Nu, o să mergem aici. Am ajuns cu aerul. Și nu este nimeni. Mașină. O, mașină. Mașină. Accelerația. Văd. Am ajuns la copac. Facem și noi un drift. Ce drift? Da. Am ajuns. O să luăm puțin luptă. Nu. Așa un chestul pe aici, uite. Un parc acolo. Să merg aici. Frate. Eu o să plec. Bye.
să găsim niște play. Am găsit o mașină mai șmecheră care ne-a murit în last match. Deci ăsta nu o să-l mănânce, să-l mor pe toți. Eu sunt gangster, eu sunt gangster, eu sunt gangster. Mergem pe drum. Oh. Știu să conduc foarte bine. Ce știu să... drift. Nu știu să conduc prea complicat. Stai să mai bine așa. Nu. Mai bine așa. Ia cum. O, așa mai bine ca pe Roblox. Dar tu așa, bam, dai tu în spate, dai. Drift! O fac. O, mă, tu, batule. O, bă! Stai, bă! Ia mă de aici. He. Ce bună armă avea. Nu pasă. O să vine zona, trebuie să plecăm. Repede. Dă în spate. Am rămas blocat. Da, bă, boost. Am rămas aici. Pleacă, bă! Vine poliția, bă! E zona, nu e mașină pe undeva pe aici. Nu e chiar acolo. Mă parcam pe drum ceva, bă. Bum. Și a terminat. Bum. Să mergem pe aici. Și trebuie să fie cineva. Am rămas puțin. O să câștige. O nicio problemă. Și o să mergem. Unde sunteți, bă? Bă, nebunilor! Să-mi vedeți șeful. Mai sunteți spate, voi sunteți aici. Bine. Nu. Deci treful meu, uite. Mort. Hai să folosim și noi pe băiatul ăsta. Nu am folosit. Da, băiatule. Unde sunteți, mă? Bani. Așa. Uite să mergem pe aici. Și boost la 50. Stați puțin. Oh my god. Oh shit. Stai. Era copii. Ce? Oh my god. O să mergem. Sunt aici niște player noob. Player noob, unde sunteți?
Oh my god. Trage Nubu! Barubu! Oh my god. Ăsta e turbat, ăsta e turbat. Turbatule! E bun headshot. Încă 2. Unde sunt mă copii? Te putea! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Ne apropiem. Trage! E un bun headshot. Încă unul după unul. Oh, uite-l. Și meciul câștigat. Meciul este bombe. Melururire. Am câștigat. O să revin. Aici a fost episodul de astăzi. Și în alt episod. Pa! Aici a fost Marus. Pa!